Un pilot militar din Belarus și-a salvat viața catapultându-se chiar înaintea decolării dintr-un avion MiG-29 cuprins de flăcări. Pilotul a ajuns la sol nevătămat după ce i s-a deschis parașuta, iar avionul a fost distrus. Incidentul s-a produs în februarie, când s-a anunțat că a fost vorba de un incendiu la motor, iar înregistrarea a fost dată publicității acum. Aparatele MiG-29, produse începând din anii 70 în fosta Uniune Sovietică, sunt considerate în prezent depășite. România a avut o escadrilă de acest tip la care a renunțat.